Astăzi, Partidul Social Democrat Călăraș a lansat candidatura lui Narcis Drăgnoi pentru funcția de primar al comunei Ulmeni. Aflat la primul mandat, Narcis Drăgnoi se bucură de întreaga susținere a președintelui organizației județene a Partidului Social Democrat, Vasile Iliuță. Toată lumea, în momentul în care te-a validat, ți-a dat votul, toți acei oameni vor veni, pentru că cea mai mică problemă nu numai e problema cetățeanului, și problema primarului sau al președintelui de Consiliu Județean. Și trebuie să găsim soluții să rezolvăm problemele dumneavoastră. Așa am făcut și ca primar, și ca parlamentar, și ca președinte al Consiliului Județean. Cine a venit și mi-a deschis ușa, am găsit toate formulele să putem să ajutăm acea persoană. Eu n-am venit singur, am venit cu o mică parte a echipei Partidului Social Democrat, directori, suprefecți, parlamentari, miniștri, secretari de stat. Mai sunt și alții care n-au putut să fie prezenți, dar așa am făcut mereu. Am venit în fața dumneavoastră să vă arătăm ce susținere are echipa Partidului Social Democrat la Ulmeni, în persoana lui Narcis Drăgnoi, și să vă arătăm că susținerea pe care o are el are deschise aproape toate ușile, începând de la Ministere, Consiliul Județean, Prefectură și instituții ale statului. Coordonatorul Colegiului 5, Mihai Țăbește, a prezentat evenimentul de lansare a candidaturii social-democratului. Fiind răspunzător de zona de sud-vest a județului Călăraș, Mihai Țăbește a precizat importanța alegerii lui Narcis Drăgnoi drept primar al comunei Ulmeni. După cum observați, Narcis și în 2020 a avut în spatele lui o echipă minunată, formată din locuitori ai comunei Ulmeni, dar a fost îndrumat și susținut în totalitate de echipa Vasile Iliuță, echipa Partidului Social Democrat. Alături de Vasile Iliuță, președintele social-democraților din județul Călăraș, au fost și președinții celorlalte structuri interne ale Partidului Social Democrat. Ionut Stan, președintele Tineretului Social Democrat, Ionela Ichim, președintele Femeilor Social Democrate, și Dan Olteanu, președintele Seniorilor, au luat rând pe rând cuvântul în fața cetățenilor. Aș vrea să-i mulțumesc lui Narcis și domnului viceprimar, deoarece anul trecut am avut aici la dumneavoastră, la Ulmeni, o foarte frumoasă competiție sportivă, și anume Cupa Tinerilor Social-Democrați, pe care în premieră domnul Narcis Drăgnoi ne-a fost alături și am desfășurat aici cupa la mini-fotbal. Mulțumesc, Narcis, pentru tot sprijinul pe care mi l-a acordat, și atât domnului viceprimar, cât și tuturor tinerilor de aici din localitatea respectivă. Narcis, cu domnul vice, putem spune că este o echipă tânără. Eu vă sprijin, vă mulțumesc pentru tot sprijinul pe care mi l-ați acordat totodată. Doamne, m-am uitat în sală, sunt foarte multe, doamne. Mă bucur că l-ați strâns și l-aveți alături de domnul primar. Întreaga noastră echipă de doamne vă este alături, împreună cu domnul președinte Vasile Iliuță, și sunt convinsă că aceste alegeri ale anului 2024 vor fi un adevărat succes, ca și în anul precedent. Mult succes în continuare și vă suntem alături cu tot ceea ce putem. Felicitări, domnule primar, am aflat că pe lista de consilieri se află și doamne, și acesta este un lucru extraordinar de bun. De ce? Pentru că știm foarte bine să ne lăudăm și nu ne lăudăm, este un adevăr, suntem puternice, implicate, determinate, și asta se vede astăzi aici. Continuitate pe drumul succesului. Nu este ușor, de aceea rugămintea este că trebuie, nu numai noi, deci echipa Partidului Social Democrat, dar și dumneavoastră, să fiți alături de Narcis Drăgnoi. De ce? Este un om determinat. Este un om care știe ce vrea, este un om care luptă. Este un om care de multe ori a luat din experiența trecutului anumite lucruri pentru a-și defini activitățile prezentului. Sunt elemente, dragii mei, care nu fac altceva decât să scrie perfect în logica succesului. Și directorii de concentratelor Consiliului Județean Călăraș l-au acompaniat pe Vasile Iliuță, astfel arătându-și interesul pentru dezvoltarea localităților din județ. Omul care sună și se implică pentru, nu problemele alea mari, că alea... Clar că trebuie să faci, să pui asfalt, să tragi apă, asta trebuie să le faci. Dar suplimentar față de asta, omul care dă un telefon, când tu ești într-o situație disperată, omul a jos pălăria. Ce pot să vă spun eu din punct de vedere al dezvoltării? Să fiți mândri că aveți așa primar,
pentru că domnul primar este, Comuna Olbene este printre singurele comune care beneficiază de la Ministerul Dezvoltării cu un grad de realizare de peste 50% și a unei săli de sport prin Compania Națională de Investiții, dar și a unui cămin cultural. Felicitări, domn primar, ați reușit să luați două obiective. Ce pot să vă spun și să-l felicitați pentru că a dus la bun sfârșit prin Programul Național de Dezvoltare Locală, le-ați finalizat drumurile locale, să știți că să construiești drumuri, să modernizezi, omul acesta nu stă oamenilor. Să ai peste 7, 8, 10 documentații pe diverse ministere și să nu te lași. Eu am toată lista cu mine, pot să vă spun. Și să mergi să bați la uși, să spui, domn președinte, sunați că vreau și eu să ajung la secretarul de stat X, să știți că n-a stat degeaba, să vedem comună. Violeta Mușat, secretar de stat în cadrul Ministerului Agriculturii și Dezvoltării Rurale și deputatul Constantin Bârcă au ținut să-l felicite pe candidatul la primăria comunei Ulmeni pentru implicarea în viața comunității. S-au spus foarte multe cuvinte frumoase despre comunitate, despre domnul primar, despre implicarea domnului primar în dezvoltarea comunității și eu vreau să vă spun astăzi că da, domnul primar are în spate o comună cu oameni frumoși pe care îl susțin, are o echipă puternică, echipa PSD și are un lider puternic pe domnul președinte Vasile Iliuță. Ca atare, de pe 9 iunie, continuăm împreună, domnule primar, și vă doresc mult, mult succes! Mulțumesc frumos! Toate aceste lucruri ați putut să le realizați și proiectele viitoare pe care le aveți cu ajutorul, și trebuie să recunoaștem, cu ajutorul domnului președinte Vasile Iliuță, pentru că așa este, fiecare primar își dorește, are proiectele lui, proiectele care vin din dorința dumneavoastră de dezvoltare a localității, dar fără sprijinul președintelui organizației, care să deschidă ușile la nivelul ministerelor, nu se putea realiza nimic. Drept pentru care eu am convingerea că suntem aici să ajutăm să iasă primar în 9 iunie domnul Narcis Drăgnoi și la Consiliul Județean să nu uităm că este foarte important domnul președinte Vasile Iliuță. Secretarul general al Partidului Social-Democrat Călăraș, Ion Samoilă, și-a încurajat colegul și i-a oferit întreaga susținere în viitoarea cursă electorală. Într-un mandat de primar, să știți că se pot face lucruri, dar nu foarte multe, pentru că, știți, aceste proiecte, ca să le implementezi, îți trebuie și timp. Timpul ăsta îți trebuie un mandat ca să le scrii, să vezi despre ce este vorba. Al doilea mandat, să le pui în aplicare și să promisiunile pe care le facem noi azi în fața dumneavoastră să se poată întâmpla. Pentru asta ne trebuie echipă, trebuie muncă, seriozitate și sunt convins că Narcis Drăgnoi, după un mandat început mai greuț așa, pentru că asta e la început, administrația, v-am spus și eu mă repet, nu este ușoară, sunt convins că și-a făcut bun acum și al doilea mandat o să meargă ceas. Pentru Narcis Drăgnoi au fost 3 ani și jumătate de reușite. Accesarea fondurilor a fost prioritatea acestuia, comuna schimbându-și fața ușor, dar sigur. Vă mulțumesc frumos tuturor, mulțumesc acestei echipe care este atât de puternică încât e de ajuns să ne menținem în elanul care ne-l dă și putem să facem pași importanți înainte. Vreau să vă mulțumesc și vouă tuturor. Mi-ați dat un suport atât de mare, încredere. Prin această încredere am reușit să facem lucruri frumoase. Și noi aici avem o echipă destul de puternică. Avem încredere în noi și datorită acestui fapt am putut să realizăm lucrurile care le-am făcut. Avem în desfășurare proiecte cum ar fi căminul cultural, sala de sport, proiecte care se regăsesc cu greu la noi în județ. Noi am reușit să facem acest lucru datorită încrederii pe care ne-ați dat-o și datorită susținerii pe care am primit-o din partea județului. Am realizat un teren de fotbal sintetic care e bucuria copiilor. Am reușit și 2 grupe de copii juniori, under 13, under 15 ani, cu care mergem la turnee finale. Luna viitoare, 9 mai, da, vom merge la Buzău cu echipa de copii, la turneul final unde merg 8 echipe din toată țara. Nu promitem, promisiunea trebuie să o facem cu toți. Promitem că suntem împreună, promitem că realizăm lucruri. În ceea ce privește terenul sintetic,
Sunt în plină campanie în Oltenița și am oltenițeni care vin și spun să nu te aud, n-ai nicio scuză atâta timp cât la Ulmeni Narcis a reușit. Narcis, bravo, felicitări! Lansăm candidatura pentru primar al comunei Ulmeni, Narș Drăgnoi și Iliuță Vasile, președinte al Consiliului Județean. Astăzi suntem în comuna Ulmeni, unde am lansat candidatura primarului nostru înscris pe listele Partidului Social Democrat, Narcis Drăgnoi. Este la al doilea mandat. Primul mandat l-a câștigat tot împreună cu Partidul Social Democrat și cu echipa Iliuță. Acum continuăm proiectele de dezvoltare ale comunei Ulmeni împreună cu primarul nostru, Narcis Drăgnoi. De ce organizația județeană a Partidului Social Democrat îi acordă încredere candidat? Pentru că a dat dovadă în acești 4 ani de zile că e un primar gospodar, un primar determinat să ducă proiectele la bun sfârșit și să câștige mult mai multe proiecte decât a găsit la momentul preluării mandatului. Suntem aproape încă din 2020, chiar dacă pe poziții un pic diferite, pentru că în 2020 am găsit acest tânăr împreună cu președintele Vasile Iliuță, i-am acordat încrederea cuvenită, se pare că și-a dus mandatul la bun sfârșit într-un mod exemplar, într-un mod pe care pe mine, unul personal, nu a făcut decât să mă determine să candidez pentru poziția de primar al municipiului Oltenița și pentru a face și a implementa proiectele pe care ni le propunem cu toți în comunitățile noastre. Dar astăzi este vorba despre Narcis, astăzi și-a lansat candidatura, am toată încrederea că un tânăr, așa cum este Narcis, cu deja 4 ani de experiență ca primar, în cel de-al doilea mandat lucrurile vor arăta chiar și mai bine decât arată acum în comuna Ulmeni. Astăzi, după cum să știm, am depus candidatura pentru un nou mandat. Avem în desfășurare câteva proiecte, dorim să le ducem la bun sfârșit, avem în gândirea noastră alte proiecte pe care le vom depune și cu siguranță sprijiniți de domn președinte, de Consiliul Județean și dacă domn președinte va fi lângă noi și ne va deschide ușile la ministere, vom reuși să obținem alte proiecte, așa cum am făcut și în urmă, să înfrumusețăm această comună cât putem. Avem tineri, vrem să-i păstrăm la noi în comună, nu vrem să plece.